M-am întors din propriul mormânt pentru a împărtăși cu voi ceva inexplicabil. Nu am fost ucisă, nu am fost atacată, însă ce au descoperit dimineață a șocat întreaga lume. Șeful poliției din Sankt Petersburg a fost atât de nedumerit încât a trimis probele direct la laboratorul FBI-ului, către însuși directorul J. Edgar Hoover. A cerut în scris orice teorie care ar putea explica cum un corp uman a putut fi distrus într-un mod atât de brutal și bizar. Însă absolut totul din jur să rămână aproape neatins. Nu existau urme de intrare forțată, nu existau urme de încăierare. M-am stins, pur și simplu, într-un fotoliu confortabil, într-o seară obișnuită de vară. Dimineața următoare mă priveam dintr-o altă lume. Eu sunt Mary. Lumea m-a cunoscut după acea noapte drept Cinder Lady, doamna cenușă. Aveam 67 de ani, o văduvă liniștită, mutată de curând în Florida, aproape de fiul meu. Nu căutam faimă, nu căutam misterul, voiam doar liniștea pentru restul vieții care mi-ar mai fi rămas. Dar moartea mea avea să devină unul dintre cele mai studiate și mai dezbătute cazuri din istoria criminalisticii americane din acea vreme. Un caz atât de ieșit din comun, încât părea să depășească până și dosarele pe care agenții FBI le considerau imposibil de rezolvat. Era 2 iulie 1951, Sankt Petersburg, Florida. Fiul meu, Richard Reiser, doctorul, cum mi se spunea, trecuse pe la mine, la fel ca aproape în fiecare zi. M-a sărutat de noapte bună și a plecat. Rămăsesem doar eu. Nu mâncasem nimic la cină. Luasem doar 2 somnifere, 2 pastile Seconal, medicamentele care mi-aduceau somnul pe care îl prindeam cu greu după 67 de ani de viață. Am aprins o țigară și m-am așezat confortabil în fotoliul meu preferat, cel tapisat, cu 2 ventilatoare pornite bătând spre mine, așa cum îmi plăcea mereu vara, fumându-mi țigara pierdută în gândurile mele. Purtam doar o cămașă subțire de noapte. Asta este ultima imagine pe care o mai am. Ce s-a întâmplat după? Nu știu. Nimeni nu știe cu adevărat. Nu mi-am dat seama, cred, că acea seară avea să fie ultima. Dimineața următoare, proprietăreasa mea, Pansy, a venit cu o telegramă pentru mine. Mesajul conținea o veste bună. Se găsise o proprietate disponibilă în Pennsylvania, unde îmi doream foarte mult să mă mut. Am încercat clanța, dar era fierbinte. Prea fierbinte. Așa că a chemat speriată poliția. Când au deschis ușa apartamentului meu, nu au găsit ce se așteptau. Nu existau semne de forțare a ușii, nu existau semne de luptă. Doar o imagine desprinsă, parcă din filmele horror. Fotoliul meu era distrus aproape complet, redus până la arcurile metalice. Din mine nu mai rămăsese decât un picior încă în papucul de casă, o bucată din coloană și craniul. Craniul care era ciudat de mic, bizar la propriu, ca și cum s-ar fi strâns în el însuși. Realitatea demnă de X-Files continuă. Pentru ca un corp să ardă atât de complet, până la nivelul de cenușă, e nevoie de temperaturi de peste 1500 de grade Fahrenheit sau 800-900 de grade Celsius, susținute ore întregi. Un crematoriu obișnuit nici nu ajunge la asemenea intensitate. Doar cele performante ating astfel de temperaturi și doar prin ventilația potrivită pot arde astfel un corp într-un interval de timp de aproximativ 1,5-3 ore. Nici pe departe nu erau astfel de condiții în camera mea mică, iar timpul a fost aproape dublat. Și totuși, eu am fost găsită arsă exact în astfel de condiții, într-un fotoliu, într-o cameră mică, într-o singură noapte. Dar cel mai ciudat lucru nu a fost cât de mult am ars eu, ci cât de puțin a ars restul camerei. Un articol foarte inflamabil, un teanc de ziare se aflau la doar câțiva pași de mine, lângă boiler.
Nu aveau nicio urmă de fum sau ardere, nici măcar un colț. Lumânările de pe bufet se topiseră complet în ceară din cauza căldurii emanate, dar fitilul lor rămăsese inexplicabil drept, în picioare, ca și cum flacăra nu ar fi avut niciodată puterea să le ardă cu adevărat. Întrerupătoarele de pe perete, cele de la înălțime, se topiseră și se deformaseră de la căldură. Dar prizele electrice de mai jos, la doar 1 metru distanță, erau neatinse și funcționau perfect. Cearșafurile de pe pat, la un pas de fotoliul meu, erau complet albe, curate, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat în acea cameră. Însă cel mai straniu aspect a fost ceasul. Ceasul electric de pe măsuța dintre paturi se oprise exact la ora 4:20 dimineața. Nu a mai mișcat o secundă în plus sau în minus, iar când l-au conectat în alt apartament, a funcționat, imediat, instantaneu, fără nicio problemă. Cum poate un foc suficient de puternic încât să mistuie un corp uman până la cenușă, lăsând totuși în urmă un picior, coloană și un craniu micșorat, dar să se oprească, aproape politicos, la câțiva centimetri de un ziar sau de un cearșaf, lăsând podeaua în pace și aproape totul în jur. Șeful poliției din Sankt Petersburg a fost atât de nedumerit încât a trimis probe direct la laboratorul FBI-ului, către însuși directorul J. Edgar Hoover. A cerut în scris orice teorie care ar putea explica cum un corp uman a putut fi distrus astfel, iar structura clădirii, mobila din cameră, să rămână aproape neatinse de foc sau fum. Au verificat totul. Au chemat producătorul fotoliului ca să afle cu ce fusese umplut. Au căutat urme de accelerator de foc. Nu au găsit niciunul. Concluzia oficială a FBI-ului, publicată o lună mai târziu, a fost așa numitul Wick Effect, efect de fitil. Grăsimea propriului meu corp, topită de flacăra inițială de la țigara cu care aș fi adormit, ar fi imbibat treptat materialul cămășii de noapte, transformându-mă, spun ei, într-un fel de lumânare umană, care a ars încet, ore în șir, cu o flacără mică, dar suficient de constantă și puternică, la fel ca în interiorul unui crematoriu performant, cât să mă mistui aproape complet, dar fără să se extindă în restul camerei, cu excepția aceea ce a vrut el. O explicație posibilă, poate chiar cea corectă, nu încerc să contest. Dar chiar și cercetătorul chemat să analizeze osemintele mele, un antropolog cu 10 de ani de experiență, a spus public că nu mai văzuse niciodată, în toată cariera lui, un craniu care să se fi micșorat în felul acela și că nu-și putea explica o asemenea cremare completă, fără mai multă distrugere în jur. Alții au intervenit și au vorbit despre fulgere, alții despre substanțe chimice, despre fenomene pe care știința încă nu le înțelege pe deplin. Dar nimeni nu a putut spune cu certitudine absolută ce s-a întâmplat cu adevărat în acea cameră, în acea noapte. Orice raționament care ar fi putut explica un lucru, lăsa fără explicație alte 10. Poate a fost doar o țigară și un scaun vechi. Poate a fost ceva ce corpul uman poate face în condiții atât de rare încât știința abia le poate studia. Nu am răspunsul nici eu, cea care am trăit-o, sau mai bine spus, cea care nu am supraviețuit ca să pot povesti singură ce s-a întâmplat. Ce știu este că am adormit într-o seară obișnuită, într-un fotoliu confortabil, iar dimineața camera era aproape neschimbată. Doar eu nu mai eram acolo. Dacă îți spun povestea asta acum, la 75 de ani de la acea noapte, este pentru că memoria e singura formă de dreptate pe care o mai am. Iar anii care au trecut, evoluția extraordinară și descoperirile până în prezent ar putea, sper eu, să-mi explice ce sau cine mi-a adus un sfârșit atât de macabru. Eu sunt doar o voce din mormânt care îți cere să înțelegi un singur lucru. Corpul uman ascunde încă taine pe care nici cei mai buni specialiști din lume nu le pot explica pe deplin. Urmărește vocea din mormânt, pentru că nu toate secretele istoriei au fost cu adevărat dezgropate vreodată.